Hello! Bine ați revenit la canalul meu de YouTube. Datorită faptului că într-o săptămână începea anul universitar, eu o să trebuiască să mă mut la Cămin în curând. Și după cum probabil știți și ați mai auzit, nu este foarte mult loc de depozitare acolo, adică nu cred că o să am eu efectiv dulapul meu, dita mai dulapul în care să-mi pun tot ce am nevoie. Și atunci clar m-am gândit că cel mai smart lucru de făcut ar fi să-mi iau piese vestimentare care să meargă una cu alta și să pot să fac outfituri infinite, să nu am probleme de genul ăsta. Adică pe bune, ultimul lucru la care vreau să mă gândesc când sunt la Cămin este că nu am cu ce să mă îmbrac. Așa că în video de astăzi m-am gândit să vă arăt Wardrobe Essentials, așa m-am gândit să numesc videoul, pentru Cămin. Adică ce iau eu cu mine ca să nu nebunesc încercând să găsesc outfituri. Fac video ăsta și dintr-o anumită nevoie, adică pe mine una clar mă sperie puțin experiența asta nouă și am căutat peste tot pe internet și efectiv n-am găsit persoane de la noi care să vorbească despre cum e să fii student, cum e să trăiești la Cămin, toate chestiile astea, așa că eu o să încerc să fac o mini-serie de videoclipuri legate de tot ce trăiesc. Deci da, să începem! Eu mi-am făcut o listă în notes cu lucrurile pe care vreau să le iau și o să vi le prezint foarte rapid. Datorită faptului că eu simt destul de călduroasă această toamnă, nu am de gând încă să-mi iau piese cu mânecă lungă. Ce este foarte important să vă luați la voi, inevitabil, sunt tricourile basic, adică un tricou alb, unul negru. Eu am unul și cu dungi, mi se pare așa că aduce un plus ținutei, dar totuși e foarte simplu. Și foarte important este să vă gândiți cum vă place vouă fitting-ul hainelor, dacă vă place să purtați tricouri cropped, regular sau oversized. Eu una consider că este important să vă aduceți și anumite piese puțin mai elegante, nu se știe ce situații se ivesc, așa că o cămașă albă și una neagră nu strică niciodată în garderobă. Ce e fain la toate piesele astea basic este că puteți foarte ușor să elevați un look cu anumite accesorii. De exemplu, puteți să vă mai luați la voi un sacou și atunci faceți look-ul mai elegant, sau o geacă de piele, să-l faceți mai streetwear puțin. Altă piesă vestimentară cu care îmi place mie să fac layering în ținute este un cardigan bun. Pentru că vremea este totuși imprevizibilă, mai ales toamna, este important să aveți cel puțin un hanorac sau un pullover la voi. Eventual unul cu fermoar și unul fără, dar again aș opta pentru niște variante mai simple ca să meargă cam cu orice outfit. Acum o să trecem la partea de jos. Și anume, evident, toată lumea cred că și ia blugi. Pentru o varietate mai mare în ținute, eu o să-mi iau o pereche de blugi albaștri cu wash deschis, una cu wash mai închis și o pereche de blugi negri. După cum spuneam, un mod foarte simplu de a eleva un look și de a-l face puțin mai elegant este să vă luați cel puțin o pereche de pantaloni de stofă la voi. Mergeți la sigur cu o pereche neagră, dar eu una cred că o să mai iau o pereche gri, just in case. Altă piesă vestimentară importantă din punctul meu de vedere este o fustă lungă, pentru că mi se pare appropriate de purtat atât la facultate, cât și pur și simplu de ieșit în oraș când vrei să arăți mai put together. Dar de ce nu și o fustă scurtă, pentru că nu toată ziua o să stai la facultate, realistic vorbind, și când vrei să ieși în oraș să te simți bine, trebuie să te gândești la momentele alea. Altă categorie foarte importantă de haine sunt hainele de casă, cu care o să vă petreceți timpul învățând în Cămin. Haine în care vă simțiți voi confortabile, adică pantaloni de training, tricouri largi, hanorace, cardigani cozy. Altă categorie de haine de care nu trebuie să uitați sunt hainele de ieșit în oraș. Adică să aveți așa în cap măcar, nu știu, câteva topuri mai fancy sau poate chiar rochi dacă vă simțiți bine purtând asta. Eu una ca pantofi nu o să-mi aduc foarte multe, mi se pare de bun simț o pereche de sneakers pentru outfiturile mai casual și cred că o să-mi iau și loafers atunci când am un look mai elegant. Mai mult cred că nici nu-mi trebuie momentan. Și sincer v-am spus, nici nu cred că o să am unde să țin atâtea lucruri. Also, evident, să nu uitați de papucii de cameră, de pijamale, un halat,
Mi se par foarte importante și accesoriile pentru că nu ocupă foarte mult spațiu și când aveți un outfit mai simplu și totuși vreți să ieșiți puțin în evidență, este important să aveți ceva la voi. Eu una sunt obsedată de accesoriile astea cu perle, după cum se poate observa. Foarte important, mi se pare să aveți o șapcă la voi când nu vă simțiți așa de bine și vreți să ieșiți repede să vă luați cumpărături. Puneți repede pe cap și... Ca genți, în afară de geanta mea de facultate, pentru care, by the way, am făcut un unboxing pe TikTok, cred că o să mai iau un shoulder bag din ăsta destul de mare, să-mi încapă cât de cât lucrurile când vreau să ies în oraș și probabil un tote bag atunci când vreau să mă duc să-mi cumpăr ceva, dar mi se pare arhi suficient. În mare, cam astea sunt toate hainele pe care o să le aduc eu la cămin. Să-mi scrieți în comentarii dacă cumva am omis ceva, dacă ar trebui să-mi iau ceva de care eu nu știu. Sper că v-am ajutat cu sugestiile mele ca să vă faceți o selecție de haine cât mai utilă pentru cât mai multe outfituri. Sper din suflet că v-a plăcut acest videoclip. Eu v-am pupat!